I'm like, ooh, I said, ooh, I said, ooh, yeah, I didn't know. Listen, I said I was born ready. I said I was born ready. On team, living good, yeah, I didn't know I've been ready. Born ready, yeah. I said I was born ready. On team, living good, yeah, I didn't know I stay steady. Born ready. I said I was born ready. I said I was born ready, yeah. I said I was born ready, yeah. Listen, tell me how it's gon' be. Tell me how it's gon' go. A lot of money coming when I'm up and on road. She want the high key, but I keep her on the low. Remember, I was working, I was going door to door. Now I'm going state to state. I've been eating on my plate. Hai, salut băieți! Bine am găsit la un nou live de pe acest canal. Salut Alexandru Constantin, salut Lil Burmis, am 310 puncte. Salut Romeo Goia, hai 1v1, mai vedem. Salut ce faci? Whatever you were saying, I just couldn't understand. Whatever you were thinking, I don't really give a damn. I swear to God, I'll tell you all again that I was born ready. Yeah, I said I was born ready. On team, living good. Yeah, I didn't know I've been ready. Born ready. Bun. Salut Cirmen. Bum. Hai bro să jucăm. Antrenament, ia uite, 310 points, să moară Halaleș. De la 288 la 310 points. Uite pe privat, imediat. Păi nu știu, bro. Bă, foarte cam scuze, bro, dar îmi caut player de la Blana rău. Gen, după cum scrie și în titlu, bro. Îmi caut player cu 400-500 de win-uri care joacă foarte bine la turtle și așa mai departe. Îl găsim pe Eric care rupe pe edit, mă rupe, mă sparge. Să te cară. Da, bro, să mă cară cum ar veni într-un fel. Nu chiar să mă cară, să jucăm la egal, gen. Măcar așa pentru rankul meu, să joc cu un băiat de rankul meu, știi? Și tu ești bun, nu zic de asta. Numai că nu prea e bine. Îi joci foarte bine, cătă, dar nu faci înainturile alea bune. Și nu vreau. Și turtle-urile, nu cred că te pricep ele. Și eu vreau player cu turtle-uri și cu înainturi bune. Pentru endgame-uri. Hai, am 640. Ce 640? Winner? Ok, Guia. Dacă e, hai, bro. Vino cam parte pe public. Mă spargi fără alea. Pentru mine nu contează brother asta. Te aștept. Romeo, parte pe public. Poți intra. E așa. Stai.
O spaletă, brother! De-aia fac antrenament. Uite, am un spectator, de unde și până unde? A, Romeo, ia mă. O paletă, grav. Am lag. La grav. Salut, mă, ceva și mai joci cu Eri? Nu mai joc cu Eri. Hai, știu 1v1 mai întâi, ok. Să-l facem 1v1 că te-am bătut. Nu facem 1v1. Eu am champion, nice. Intrăm mulți, bă, nu știu, nu. Nice edit, dați un mare like și un coment, subscribe și share, mersi mult. 3 dislike-uri, 3 like-uri. E bine, nu o să țin live-ul ăsta. Două secunde, băieți. Hai, Romeo, la tine. Hai că am avut. Hai, dă-mi acces. Deci un dislike e de la vorba mea. Un dislike de la... Nu știu să băceat. Hai, bă, de ready. Hai, Romeo, unde ești? Brother, unde ești? Băgași tu mapa? Ok. Face-ui, brother! Uite, eu să o bag. Ok. Ha. Sper că intrași. Sper. Eu sunt cu... Ok, hai că intrași. Hai, armelii. Doar are și pump. Ha. Mă spart aici. Hai, Rebelion, știi cum faci. Știm, brother. Nu că eu cu Romeo suntem, cred că la egal. Ori mă rupe Romeo, ori eu pe el, ori suntem la egal. Nu mă interesează. Eu am nevoie doar de coechipier cu care să mă joc și care să mă înțeleagă și agresiv-pasiv în fiecare meci. Numai să jucăm, mă înțelegi? Cum o juca el, nu mă interesează. Numai să fie coechipier și da. Da, dar mă rupe pe ăla.
Mai spart aici. Bă, dar ce cad așa? Da, m-a spart aici, bine. Ce aș putea juca? Nu. Da, joacă bine. Uitează și tu. M-a spart aici pe la mine. Las high ground de grab. M-a spart. M-a spart aici, m-a spart. Nu mers capul. Vreo câte puncte e la arena? 310. Vreo câte de pe tastatură și mouse, da. Cred că da. Bro, Romeo, bă, dacă joci cu Mario, spune, bro. Că eu fac 1v1 doar ca să văd când joci, ca să joc cu tine la arena. Dacă joci cu altcineva, spune, bro, că vreau să dau 1v1 cu altcineva care e mai pro. Care e pro, de fapt. Să-mi scrie pe chat după runda asta. Mama, la pic să mă ajungă. Mai joc la turtle-uri, așa. Prins pe hit aici. Hai că mi-a ieșit din joc.
Hai băi, editează, brother. Gece. Eu am 299, bro, ai partener în caut acum. Am 304 puncte. Te pup, bro, la fel la TG. Salut, bine venit. Acum spar pe aici. O să joci cu el, nu știu. Romeo, mă auzi? Intră, fii atent, dacă ești pe live, joci cu Mario, ca să știu de acum, ca să nu mai știu contra ta, să încerc să-mi caut playeri. Prima, dacă vrei, joci cu mine. Vedem, bro. Bă! Ia uite, ăsta vrea să jucăm. Hai, bro, hai. M-a spart aici. M-a spart. Brother, mie dă pampă pe lângă. Că și eu am nevoie de partener. Caută-ți, frate, ca așa cum îmi caut și eu. Îmi caut de o zi. Ai cu cine juca, cam 304 puncte. Vedem acum. Romeo, joci cu mine sau cu Mario? Ca să știu. Că îmi caut player. Rapid îmi caut. Că mâine n-am când să mai caut. Mă trezesc la 7 în fac de primele smartjana. Vreau să le iau în serios campionatul ăsta. Zi-mă, Romeo! Aoleu, stai că sunt pe Discord. Asta... Romeo, Baron... Romeo Hâț. M-a spart aici. Frate, nu meditează. Pareză. Pareză. Acum chiar că pareză. Adevărat sensul cuvântului. Al cuvântului. Brother, e bun pe piramide. Și eu sunt prost pe înainte. Aici mă spart. Mai trebuie să mai dau ceva? Da. Ce spune partenerul viața mea? Ce-am zis eu? Trebuie să stau. Da. Te rup pe Romeo. Da, frate meu. Așa că mă rup tot mine. Te mă rup tot, nu? Așa mă rup pe și Romeo. Când de ruxai nu intra și să mă râgeam.
mă blochez singur. Brother, e o problemă cu ăsta. Romeo joacă bine pe piramide, bro. Bro, mai ca și tu, nu doar eu. Asta cine face unde? Uite cum îmi las high ground-ul. Brother, e fără... Aoleu, crezi că am pus să piramide aici. Hai jos. Vezi, bro, că a ajuns sus de tot, ai grijă. Nu mai jucat. Brother, îmi pune scara în loc de piramidă. Oricum
Mario nu mai spune că pe mine mă rupe Romeo, că pe tine te sparge dacă pe mine mă rupe, crede-mă. De tine te sparge dacă pe mine mă rupe, deci... Mai are... vreo chestie mare. Să zici că tu ești pro player și că te joci cu... tot cu un pro player? Bine, după tine pro player înseamnă că am... na, mai pus pe bani înseamnă că... sunt opus. Hai bro, se mai sparg ăștia! Abia editezi. Mă plânge copile și vezi că mi-a zis ceva, ai blipla. Ce ți-a zis, mă? Ce ți-a zis? Ce ți-a zis? Când stăteai cu Maria Erau prea multe build-uri pe acolo, bă, de-aia... Când stăteai cu Maria pe afară, făceai tu mișto. Când făceam brother mișto. Nu știu ce zici tu de mișto, de ok. Plus eu n-am ieșit cu Maria pe afară. Eu n-am ieșit în viața mea cu Maria pe afară. Decât cu clasa, poate. Când am ieșit cu ei cu Maria pe afară? De când și până când? În viața mea n-am ieșit cu Maria pe afară. Odată când am fost cu Vorma într-a patra, la a treia. Erai la școală de fapt, acum mi-am amintit. Brother, dacă vorbești de chestia aia, când vorbeam cu Maria, nu vorbeam de tine, dar nu te bărfeam, brother. Vorbea Maria de iubită ta, aia trecută, nu știu dacă mai ai, și o bărfeam continuu. Și mi-a zis că vorbesc cu tine ca să zici că nu știu ce, că tu ai vorbit cu Maria că nu știu ce. Ok. Și am zis că vorbesc cu tine să vii la școală, sau nu știu ce pentru Maria, că ai zis tu că dacă dă aia în Maria, nu știu ce se întâmplă, că asta mi-a zis Maria. Aia nu e bărfă, brother. Aia i-am zis doar ca să vii tu să poți gen. Atunci când ți-ai trimis mesajul ăla. Dar vedeai mai M-am bine certat cu dacă ea. să te perspective, dacă cum vrei tu. Cu cine să te cerți? Cu Maria? Când te-ai certat? Sau cu cine? Da. Am venit, ok. Uite aici stau. Haide. Să vezi tu cum bate de tine. Engleză, da, frate, da. Gata? Hello. Hello, Mike. Salut! Lag. Vin imediat.
brother, abia că poți să editezi. Ia uite, uite cum editezi de la lag. Dăm unul și off camera mai târziu, sau mâine. Uite ce lag am. Nu, ca. Dacă stau, ce faci? Na, mă, dați intrat, dă-ți acum o să mă iau. Stați un pic. Haide, bro. Uite, brother. Mamă, ce lag am. Uite, abia că-mi sare câteodată. Am intrat și eu. Ai intrat? Abia că meditează, bro, nici nu meditează, dar că abia. O să o rupă, că... Ia uite, uite ce lag am! Nu puteți da un game. Bradere. Uite ce lag am, bro. Uite, în pul, lol. Lag, uite. Ce-mi face lagul. Abia că editez, brother. Măcar nu mă omoră din aer, că nici eu nu te omori. Doamne, ce lag am, brother. Uite, bro, ce lag am. Dacă merge și mie ca oxigen în 10.000 de frame-uri, da. Da. Bă, Romeo, Stai puțin. Da, joci cu Mario, nu? da, da. Păi atunci hai că nu mai dau unul, că nu, ca player, hai pa. Poți să joc și eu? 1v1? Și tu, bă. E foarte greu să Bă, facem Dani, vrei să joci și tu? și altfel pe live și Da, hai. altfel pe Bine, off, mă. știu. Când, acum vrei? Ce să joc? Eu să... Ai bătut? Nu te lua, mă, de el. Back where we all started.
Soltă atache. Bagi unul pe unul? Câte unuri ai? 260. Știi ce-aș vine la turtle la dăștia? Că a avut player. Dar nu așa așa. Lasă pentru. Era player care se joacă și mai bun așa. S-a mis în live, scuze. Băieți, până revin eu, dacă găsiți și voi pe cineva, vă rog, care se joace și cu mine. Că poate ajungem la final, că nu știu. Revin la băieți, 2 minute maxim. We unstoppable, the whole team to go. If she won't pop it, then she green light to roll. If she a queen, then she get treated like it for sure. But cuffing hoes has been around the team, so no. The last year I did some things I never thought I'd do. This last year I put up numbers no one thought I'd do. I need the Wraith and a place to live, you can't get in. I see the hate, but all the words fall on deaf ears. Silence, we want no distractions. If I said I'd make it happen, then I know it happened. I barely sleep, I live on fancy caps and taking naps and get cold feet, trying to find my step and get the traction. Yeah, your fake beef, slame you staging. Whoa, I fuck bitches off my stage name. Whoa, we not even in the same lane. Whoa, stick to aiming for your Triple J place. Whoa, they doubted them, but now they show me love undoubtedly. Revenit. Am făcut am câștigat 3 meciurile în DM Simulator cu voi, am votat. Caută pe Fortnite România, caută acum.
Uite, apăsa bro, nu se dă așa rapid. Deci asta înseamnă că e lag. Dar dacă apăs așa se dă rapid, dar e greu. Brother, degeaba, bro, nu merge. Să fac acum observ și eu bani grei. Nice. Got me in the motherfucking booth. Come inside the game and I always spitting the truth. Motherfuckers know me, I'm a soldier, get a gun and shoot. And I got a salute, moving around just like a snake inside of the water. Taking a blaze and watching slaughter. Killing your family, killing your fucking daughter. Niggas know that I would just hit straight at the order like some dominoes, making them fall off the fucking bottom like I had 7 Dragon Balls. I'm something that I'm motherfucking straight up off the ground. If you wanna go against the savage, just I come around like a fucking boomerang. I get niggas through the wall when they go against me. I'm the king of them all. I would never ever stop. No, my heart would never stop. And if you wanna knock me down, then you gotta pull that Glock. Yeah, I drop rocks. I move in the plane. I'm smoking too much marijuana inside of my brain. It got me feeling like I'm high as fuck. Riding a train. I got that girlfriend. Her name seems to be Mary Jane. I got the pain like Max. I got backpacks on top of my back. I might smack you in your face with some snacks. And if you wanna talk that shit about me, you spitting this at me in my clip, motherfucker. I'll be coming right back. I'm hot up in the game, you never gotta understand. I'm that motherfucking man, I got the plan, I got it inside of my brain. I'm on top of the train, I'm popping these bitches, dropping them names and they know me that I'm the motherfucker inside of the game. And RPG is what you seem to be, and me, I keep it on top of my shoulder. I'll smack you with a boulder, I'm colder, I'm taking over. I got the game wrapped around my fucking hand like a cobra. Do I gotta show you that I'm the hottest MC and I never gotta stop it? I'm representing my city, bitch, come and stop it. Like a stop sign, your soul is mine, you going against me, I knock you down in the line, bitch. Taboos, do not forget, cause every freestyle is hot whenever I spit. Riding with these motherfuckers on the fucking mission. Going against me, I'm it's critical you listen, cause critics are missing everything I'm spitting, and I always be shitting on this fucking track. Let me go back to more lines, motherfucker, cause I'm about to get back on the track. Shit, I'm hot, bringing bitches to the ground. Ride with these niggas that be coming from the town. Coming from Houston, bitch, that's my city. I got 5 hoes about to suck on some titties. Bitch, get with me, yo, look at me now. Last year I was getting only 50,000 plays. Now it seems today I'm halfway to making 1 million plays in a few days. But I don't play, I just slay. Yeah, hold on. You know, I mean, we freestyling up in this motherfucker. You know, I'm hot up in the studio and shit. You know, so I mean, I know these motherfuckers are probably just listening right now because they weren't something pop their heads, you know, so I think we'll have to give them up some shit, you know. Let's see who kick one off the head. Yeah, alright, look. You just get down. Got my bitches that'll tie your ass down. Ride for my city, die for my city. I don't give a damn if the sky looks pretty. Bitch, get with me. I'm a savage, I'm like bad, hold up. I'm like bad, hold up. I'm like bad, hold up. We so different, we ain't average, I'm like bad, hold up. I'm like bad, hold up. I'm like bad, hold up. Take your bitch cause I'm a savage, I'm like bad, hold up. Ooh, it's me, DPRINCE. Came a long way from the 603, 305, that's Miami Beach. Hey, I'm too LIT. White side flow cause I bring that heat. White girls fly cause they feel that beat. Singing on my shit like Do Re Mi. Hey, said she wanna ride on the low now. Came back, new swag, they slow down. Hey, said she really like my old sound. Bonita mommy, oh wow. I want that thing to go down. I want that girl to hold down. I went and caught up that TV. I am the fucking show now. She said she got all the baddies on like bad. Hold up. Go ahead, roll a ball.
sorry that you can't relate. Wait, old girl's trying to date. I'm sorry, too much on my plate. Wait, I don't wanna do no things. Hey, I don't wanna do no things. Hey, she just had my phone ring ring. She just had my phone ring ring. She said she got all the baddies on like that. Hold up, go ahead, roll up all them fatties on like that. Hold up, we so different, we ain't average. I'm like that. Hold up, took your bitch 'cause I'm a savage. I'm like that. Hold up, I'm like that. Hold up, I'm like that. Hold up, we so different, we ain't average. I'm like that. Hold up, I'm like that. Hold up, I'm like that. Hold up, took your bitch 'cause I'm a savage. I'm like that. Hold up. Who are you? You miserable, presumptuous note hatter! Feeling fluid, now you're one kiss. Whenever do, when feeling fluid, now you're one kiss. When, now you're one kiss. Whenever do, feeling fluid, now you're one kiss. Mai spawnați mult, bro? Nu, frate, n-am văzut că a intrat. Câte minute ai? 20. Cât? 20. Baftă, mami. Biggest they ever do it, one kiss and she feeling fluid. Now you're running with winners, where all we drive is the newest. Biggest they ever do it, one kiss and she feeling fluid. Now you're running with winners, where all we drive is the newest.
till she feelin' fluid. Now you're running with winners where all we drive is the newest. Eri are 250 de puncte și nu mai poate ajunge. Sincer, jucam cu Eri. Plus că mâine nu are timp, nu știu ce face. Și nu mai joc la rând. Da, bag creativ. Ai codul că nu l-am. You are now tuned in to Six. Spam. Yeah.
ce joc așa prost? Poftim. Nu tragi, dacă ești cel mai ratat dacă tragi. Bravo. Ce ți-a să primul? Redrag în GB? Ce? Cine ăsta cu aia? Una sus, rebelion, bine? Asta. Ok. Repiteau. Mamă, m-a dat cu capul. Bă, rebelion. Da, le Bă, mi se pare cunoscută vocea. Probabil. Zici că e de necau cât ai. Serios, după voce zici că e de necau. Bă, sau ce faci ce faci, mă, transpiri? Da, boss. Suci. Nașpa de tine, ce să zic? Nu vreau și să uite de Păi dacă e mai greu de felul, ce să-i faci? Transpiră și eu, nu. Bă, da. Mamă, ne-ai păitit. Ce nu cu manu? Băi, tu nu vezi ce numeam, băi. Uite mierda. Rebelion. Ce? Suci? Nu. Bă, parcă te-am căzut acum. Imogen, ești. Aia că e Imogen așa. Bă, ai căzut jos, mă? A, au căzut pe aia de ăsta. Îți dau și terasa aia. Să mă piște machita aici, dar nu mai. A, urcă să terasa până la 2 etaje sub mine, bine? Hai. Urcă cu răm, așa. 2, 1, gata, în terasă. Hai, omul trage pe. Ești de pe browser, bă, mamă? Da. Să mă piște machita aici, la lei. Ce mă iubesc, Reaper cu până rămân. Nu, o să intru cu alt cont. A, dual account, ba, n-ai pi. L-am omorât. Ai 20 de unuri, nu treabă cu jocul. Bai, Dă-mi nu fi dat. Câte unuri are? Are 20. 20. Cred că am dat din greșeală pe edită. Nu, băi, nu știu de la beta de sistem. Plus copiile. Păi, dar ți-ai să fie mai mult pe aici, mă, Da, după aceea trebuie să faci hack now retake. Nu-ți prea place, spune. Am mai urcă bani cu jocul. Adăm pe hainele încoace. Astea la casă și mă mor. Mamă, ce doar să fii prost. Bine, știu. Cum se simte? Da, mă rog de tot. Are, 1, 2, 3. Bă, rebelion, ce faci? Bun. Mulți știi de aici, mai jur. Drăguș. Tu de unde ai 15% mai revin? 10-14 mai rate? Ce? Nu, manu. Zi-mă, manu. Ce ratat futus? Ce mă cu tele, de unde ai? Băi, mie de ce nu mi arată statusurile? Adev.
Am dat fotă în ăsteți. Păi ce stați vrei tu să-ți arate? Păi da, alea cu... 10 0... merita? Zi mă, de ce nu mi le arată? Poate nu stați. Nu merge. Ți arată că mai scrie arată fotă în ăsteți și nu merge. Nu știm ce-mi face că ți-am dat. Să-și minte. Nu, a, gata, mi-le dat. Băieți, închid și live-ul, pentru că am foarte mult lag. Și vreau să-mi găsesc cât mai rapid un partener de dăm. Și dacă găsesc, vă anunț pe la permunitate. Și sper să-mi țin spune. Băieți, eu am fost tare la numărul, dar